Zi, gata. Ăștia sunt frații, number one. Chiritoi, Cătălin și Bachi, frate. Ăștia sunt number one, în pechea, frate. Da, da, da. Ăștia face lege, frate. Da, da, da. Și la toți în pechea le dăm muie așa. Da, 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 da. Și cu fraierul ăsta de pe... Bă, lasă rigoi, mă! Da, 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 da. Bachi sare pentru mine, da, da. Da, da, da. Eu te-l frate cum zâmbește, da, da. Da, da, da. Tot-e văzut, da, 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 da. Chirițoi face poză, da, da, da. Da, da, da. Vine gardianul așa, frate. Și zi, frate, number one. Cătălin aruncă cu Petroi, da, frate, da, da, da. Mi-a făcut și semnătură, da, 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 da. Tot e, frate, Cătălin și Chirițoi, da, da. Și cu Bachi, frate, de încoace, frate. Nu mai da de mână că se făcă. Da, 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 frate. Și cu Bachi, o te aici. Șa la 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 la, mă. Și o te vine și de gardian. Hop, șa, șa la la, lasă-te michenează. Hop, șa la la, are și ceva în mână. Hop, șa la la, Bachi, eu te... Gata, hop. Linii dreaptă.